Salutare, prieteni! Ce faceți, nebunurilor? Iată că avem idei aici împărțite. Care-i mai șmecher? Toate jocurile sunt frumoase, frate. Ce faceți, nebunurilor? Tudor, salut! Matei, Simon, Black Panda, 2K, It's Hyper. Mamă, ce agitație aici. Onea, Darius. Holy shit, man. It's Hyper, nu mai da numere de telefon, nebunule, da? Lasă oamenii în pace. Unde pleci, nebunule? Zi, Tudore. Repede. Ia zi, Tudore, unde pleci? Bettina Marin, hello. Ce faci, baby? Nu mai faci? Forțini. Gata. Tabăra, da. Hai să deschidem un loot box-ul aici. Hai că dăm drumul și la coins acum, imediat. Băi, pe ăsta nici nu l-am... Ia stai un pic. Am un erou aici nou cu care nu am avut de-a face, Batist. Hai să vedem ce știe să facă șobolan. Am înțeles. Așa. Nu pot să mori în asta. Am înțeles. Aha. Cu care să joc? Biker. Care vă place, frate, mai mult? Mamă, ce tare asta. Care? Asta? Asta? Mariachi? Mamă, ce tare asta. E forțichi. Astea-s de alea mai ieftine. Dracula? Nu o dai cu Dracula. Asta îmi place back-ul ăsta. Zici că e ăla din... cum zice? Punisher. Filmul ăla, The Punisher. Zici că e back-ul. Păi ce, nu-i mai mișto Nevermore decât Plague? Asta e pe verde. E mai mișto la verde? Hai că jucăm cu asta dacă e. Ce faceți, băieții? Băi, de ce este așa tare? What the fuck, man? Mamă, cât de tare era. Holy shit. M-am uitat aseară pe live în reluare și era foarte tare jocul la sonor. Da, am uitat o setare aici la OBS și era, de asta era tare. Hai că o salvez așa acum. Ok, acum o să fie mai bine. Ia să dăm.
Sound, cât e sonor aici? Că e bine așa. Avem o muscă aici, să moară tanțetele. Dacă nu sparge mai să moară, dacă nu cap în gură îi dau când o prind. Hai că a început și robotul. Singur a luat-o. Pentru că vreau să mai joc și altceva, Mihail Volcescu. M-am săturat de Fortnite, sincer. Când eram copil mă jucam o grămadă de jocuri. Le schimbam, azi mă jucam ceva, mâine mă jucam ceva. Nu este sănătos să joci un joc zi de zi același joc, fără să mai joci și alte jocuri să te recreezi. O iei razna psihic, nu mai pot. Hai să vedem acum. Pe damage. Deci pe ăsta sunt ok. Aici mai trebuie suport. Aici o să joc cu Lucio, cred. Îi rupem în gură. Hai să vezi. Forțene! Ia să pun eu niște muzichie. EDM. Ce, baby? Oh, Mihai Nicolae, avem raid sau ce? Raidul cu pătrunjel? Tofă, nu o dai! Forță, Mihai, ce faci, frate? Mulțumesc pentru raid, nebunule, care ești nebun. Șarpili! Hare, dacă e. Hai, făceam o setare aici. Gata. Pa! Pe forțichi? Nu o dai că ți-o iei direct? Alrighty, booty. Eddie Solomon, mulțumesc pentru abonare și bine ai venit în familia vikingilor. Cred că jucam cu ăla, cu Pumpkin. Nu știu dacă pot să arăt aici. Da, pot să-ți arăt. Skins. Poate jucam cu ăsta. Nu știu de când îl am pe ăsta. S-ar putea să fi jucat cu ăsta. Cred că sau cu ăsta poate jucam, cu Nevermore. Că ăsta e mai vechi. Ăsta e catering. Îmi place cum îi vin penele astea din spate, uite, cu shadow așa. Mamă, e genial asta. Ăsta trebuie să-l iau. Lubu ăsta. De unlock. Cum să-i dau și eu unlock? Ăsta e de la eventuri speciale, la anul chinezesc. Lubu, da, ăsta îmi place pe bune. Dar nu l-am deblocat, o să-l iau. Dar trebuie să vină anul chinezesc din nou ca să iau niște boxuri. Să-mi până-mi cade. Asta e fiță. E fiță de fiță. Dracula. Da. De. Black Tiger, salut frate! Ce? Aseară, da. Am vorbit un pic, azi că s-a săturat și el de Fortnite. Face off! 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 I'll rip your face off! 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 Face off!
Ia să dăm băieții! Unde ești, frățit? Unde e Reaper? Ia să dăm băieții! Cât avem pe voce? 2. Hey guys! Hello team. Pa forțini! Ce ești, baby? Yo. Ah. Na. Ca nu vin. Dacă vine o să-l salut dacă vine din meci, că vede doar că vorbesc cu ei în engleză. Trebuie să-mi pun casa, nu te aud, baby, când... I'm sorry, Reinhardt. Let's go, baby. Dacă nu-i zăpăcim acum să moară Town City, care... Fucking fuck shit. Woo! Let's go! Let's go from the left side. There's the store. Okay. Bastion on middle with full Holy shit! Oh! Easy! reflecting. They have a Bastion, watch out. Special shield. Reflecting. Oh, the Mercy's a problem. Yeah, she's going to the point. Not anymore. Nice. Let's go now. Go away. Route is clear. All dealers on point. Oh, at the horn. Sorry. It's low. Thanks. Bless the reds. She's low. Hook no hook. We need to kill this Mercy. Yeah, she's dead. Nice. Yeah, push. Reflecting Reaper. No, fuck. Yeah, regroup, guys. Did you see anything? Oh, I didn't catch that because you're a faggot. Lol. That was cute. That was so funny, yeah. Reaper from left. Reflecting a wizard. Hawk low. Good cheddar. Blading. Okay, this move was dumb, sorry. Holy sh... Reflecting. Oh, da, se pare că avem tryharder și orice joc, frate, competitiv, sunt toți disperați de viață. Toți nebuni. Adică nu știu cine a vorbit că îi dau report. Că sunt un faggot, că... Așa, fără motiv, așa, că i s-a părul lui... Damn. I set the backline. I'm on the objective. Rally to my position. Yeah, let's regroup. We can't do shit. Yeah. 30 seconds remaining. We don't have much time. Push forward.
He was low on the wave. Flash low, that. Oh, I can touch. Yep, that happens when people call faggots people for no reason. Score. We didn't regroup even That for happens fun. when Yeah, some shut teammates the are fuck up, faggots. man. Listen to us. Shut up, you are a 30-year-old little faggot, man. Learn to play, Yeah. you fucking silver, you Shut fucking- up, fucking idiot. Stop, guys, stop. It's absolutely winnable. Don't tilt now. Come on. You are not silver, you are silver you too. think it's Shut up, it's man, winnable, shut but up. you won't do any team work. You are a little faggot. Yeah, I'm not doing know, anything. mate, this I'm was not bad, playing but with come people on. calling me Yeah, faggot. speak all at the same time. All at the same time. Yeah, great. on, very, guys. Who was the guy called me faggot? very, very intelligible. People play silver acting like they are diamond or some shit. You're a 30-year-old man who can't get a wife. I'm not 30. You are a lonely little sad human being. Go kill yourself. Shut up, Nobody man. Man, you're a 30-year-old little faggot. Kill yourself. I have kids, man. You shut up. Have kids? Oh, you're kidnapping? Oh my god. Kill Oh him. my fucking god. Man, this is retarded. You are a sad and a very bad person. Oh my fucking god. Okay. 5, 4, 3, I will protect the One. innocent. attackers incoming. Defend objective A. Mamă, frate, ce... Hai de pula. Ce tryharde sunt la silver și să cred la diamond să fute în cur, să... Oh my fucking god, ce terminați pe viață. Hai că mă plimb și eu pe aici dacă e. Să-mi bag pula morților. Ia, mă morților. Play of the game. Oh, nice. Băi, nu mai poți să joci un joc, frate, a nebunit lumea asta. Să-mi bag pula în morților și în creierilor de oameni de pe planeta asta. Să-mi bag pula în planeta asta. Sunt disperați, fratele meu, de competiție, de... Zici că e viața lor jocul ăsta și dacă te uiți n-are un leu în buzunar în pule, că asta e, trebuie să... Viața e despre să fii de succes. Asta e cea mai bună răzbunare, să fii de succes, nu să oarzi pe un joc și să fii tu miezul de împizdă pe un joc și să n-ai un leu în buzunar. Și terminați pe viață, frate. Oh my fucking god. Te doare mintea cu ăștia. Băi, nu mai de-aia vreau să joc cu o frate, să joc ceva, să mă relaxez, să nu fie niciun tryhard, să mă plimb pe câmpie, să fac un quest, să-mi bag pula în toate jocurile competitive și morții lor cu cine l-ai metat. Băi, ce terminați pe viață, fratele meu. Dacă nu mă bag pe Fortnite și stau pe câmpie, mă plimb până iau locul 5.
Râde Bogdan. Da. Câteodată unii care joacă tank, cred că la care juca Reinhardt a început, să cred mari, parcă eu când joc Reinhardt înjur pe cineva sau fac totul să ajute echipa, să meargă treaba și câteodată eu cu Reinhardt am cele mai multe kill-uri. El ce dracu a făcut cu Reinhardt? Că n-a fost în stare să facă push. Să cred dacă el joacă tank, e miezul de împizdă, el e tankul, frate, trebuie să-i sugem pula ca să fie el, că el e șeful, ce pula, trebuie să-i sugi pula lui Reinhardt. Eu când sunt Reinhardt sunt cel mai băiat și ajut echipa și hai frate, trebuie să fii un lider, hai că mergi peste ei, să-i încurajezi, că tu ești tankul, nu? De tine ascultă toată echipa, tu ești liderul. Nu, frate, el e tank și e șmecher în pule, bă, eu joc tank pentru voi, trebuie să mă sugeți pula, că eu mă sacrific, joc tank pentru voi, îmi datorați. Nu datorez nimic, tankul trebuie să fie lider și să fie un model, să încurajeze echipa. Abar n-au. Și dacă joc Reinhardt acum, i-am disperat cu Reinhardt ieri. De ăștia care joacă tank zici că prea retardați, frate, unul. The fuck, man. Să-mi bat pula morților de pe oameni de pe planeta asta. Retardați care sunt retardați. Dacă nu mă duc pe lună aici, nebun, pe Marte mă duc. Să trăiesc dracu cu ăia, cu pielea verde. Nu m-am liniștit, dacă nu înjur astăzi tot live-ul. Live cu puli. Să sară pulili! Dacă nu intru pe Omegle și mă înjur cu toată lumea care e random. De ce, mami? Mă doare în pulă de toate. Ce tryharder, ce disperați de viață. Holy fucking shit, man. Uite, sunt singur, așa. Oh. Hello, people. Oh my fucking god. Everyone be careful out there. Enemies now ordered. Damage increase. Enemy turret ahead. Enemy turret ahead. Și l-a salvat șobolanul ăla pe la micu cu 1 viață. This time, I'll finish the job. Enemy turret ahead. Enemy turret destroyed. Heroes never die. Enemy turret ahead. Du-te în spumele mării. Hai, frate, că îmi iau eu afară acum. That which doesn't kill you makes I you will protect stronger. the innocent. Setting up on the objective. Enemy turret down. Enemy turret ahead. Activating the barrier. Enemy turret here.
Mhm. Da, da. Sharp, flash back. All systems checked out. Operating at maximum efficiency. Commence attack on objective B. Pare rău. Damage increase. Thanks for the assist. Heroes never die. Activating self-destruct sequence. Let's get you back in the fight. Cease your resistance. Game on. Back online. My thanks. Clearing the area. I will not waste this opportunity. Have to let it go. Barrier unstable. Barrier out of existence. Heroes never die. I am on fire. Enemy turret ahead. You're not going anywhere. Ai, fratele meu. I've got you in my sights. Resistance. Back in action. Group up. Group up with me. Understood. Barrier in place. I am power. Come on. I'm being attacked. 60 seconds remaining. Du-te în spume de aici. Nu, am vrut și eu să dau ultima pe la spate. I will not fail again. We can't let them win. Come on, everyone, attack! I'm on fire! Enemy turret ahead! Justice reigns from above. Freeze! Don't move! Hai că ne ești. Alrighty, booty. Switching sides. Prepare your defenses. Defense. Să joc tot cu...
Oh, mersi, Alex. Forțichi. Fuck, man! Darius e cu jocul. Mamă, ce m-am enervat cu ăla, dar m-am calmat, gata. Ăștia-s mai de treabă. Nu mai trebuie să mă înjur, frate. Mă înjur cu cineva, ies din channel și gata. Nu are rost să mă înjur cu toți pe ăștia. Attackers incoming in 30 seconds. Nu știu, Darius, lasă-mă acum să mă joc și eu, te rog frumos. Insiști așa, parcă dacă jucăm un joc, ce să nu... Oh shit, ok. Da. E câte 100 pentru fiecare stea, cred, da. Hai, frate, ce faci? Ai de mama mea, ce departe e fratele meu. Defense point. Objective Nu prea ai treaba cu tanci ăștia. Trebuie... Era bun Reinhardt. Holy shit. Hai, frate. Heroes never die. Allah till Mamă, ce ne-a bătut, frate. Hai de mamă. Wow. Prepare your defenses. Select your kill. Câștigă cine ajunge pe punctul. Sunt mai multe moduri. Ori împingi payload-ul, adică e ca un vagon, o mașină pe care trebuie să o împingi de pe un punct pe un punct. Ori trebuie să ăsta nu-i cu mașină, da? E cu locații. Trebuie să ajungi pe o locație cu echipa și să stai mai mult timp pe locația aia până când devine locația cucerită, cum ar veni. Și noi am mers pe două locații, doi. Ei au mers pe două locații, doi la doi. Dar ei au mai mult timp acum. Au cucerit locații mai repede ca noi. Și ei au un avantaj de 4 minute jumate. Fuck, man, noi varză. Trebuie să apărăm 4 minute acum, ca turbați. Unde să mă urc, frate?
Mersi de donație, frate, respect. Respect for tea. Oh, a intrat peste mine în casă, ești nebun. Și până ajung acum la punct să moară tanțeta. Hai, Back into the fray. ne-a ales și n-a gata. E prea departe, frate, până ajunge acolo. Uite, frate, cât de departe. Am pierdut. Și avem o muscă aici care nu reușit să o prind. Hai că au jucat bine, băieții, dar asta e. Băi, ce mă disperă musca asta. Fuck, man. Băi, nu-mi place skin-ul ăsta. Mi-e bătaie cu skin-ul ăsta. Mamă, 1500, frate. Fuck. Asta ce înseamnă? Silver. Cu Reinhardt să-mi vine. Mamă! Băi, vine musca asta să-mi bag. Gata, le-am prins două. Două infractoare. Două am prins, să moară dacă nu cap în gură le-am dat. M-a disperat. A trecut prin fața facecam-ului. Fuck, man. Cum e asta, frate? Băi, am văzut și o reclamă. Eu nu prea beau sucuri, că beau apă și vă sfătuiesc și pe voi să beți apă. Am văzut o reclamă la Mirinda Mix It Up cu căpșuni, cu draci. Și am luat și eu prima dată asta să văd cum e. E așa, așa, așa. Dar oricum eu beau apă, nu beau sucuri. Prepare
Mamă, Hanzo Reaper. Cel mai tare combo. Hello team, let's win the game. Yeah, hello. I'll be busy soon enough. Attack commences in 30 seconds. Stick to the plan. And if you get into trouble, I'll bail you out. Bravo, Giner. Mihail Volcescu, nu mai spama, frate. Fortnite. Când nu joc Fortnite. Poate o să joc mai încolo un pic. E prea puțină acțiune în Fortnite. E plictisitor. Mă plimb pe câmpia aia până îmi vine spumilii. Farmezi ca turbat. Și te bați 5 minute și mori. Ăsta mă bat tot meciul. Kill. Sombra behind me, please. Back at me, chief. I'm 1 HP, I'm 1 HP. She's a big. Hai că îi disperăm pe ăștia. Come back, you Winston. Come back, monkey, come back. Ah. 9 kill streak. 9 kill-uri la rând. Hai șobolanilor, că am acum ultimat. Don't use your ult. Ce face nu? Don't wake up, don't wake up. Kill. Ah.
Hai că i-am disparat oricum, 18 kill-uri. Nice team. Good job, guys, nice. Vezi ce echipe mișto și prima echipă de retarzi de... Oh my fucking god, frate. Unii trebuie să lase de jocul ăsta dacă nu le mai place. Și uite ce frumos a mers meciul ăsta. Oh, Rally, the Silent Gamer, hello! Ce echipă frumoasă. I-am disperat. Guys, maybe you picked Baptiste. Oh, I'm not... I never played it. You are French. I had a huge break on Overwatch. Maybe you pick Bastion, guys, and make good defense. I could pick Bastion, sure. Good jobs, man, good jobs. Thank you. Let's go, let's go. Attackers incoming in 30 seconds. Reinhardt and Bastion, come to me, please, guys. Okay? Behind. Sombra. She is sleeping on me. Dead. Anna sleeping on her top. I'm killing you. Killing. Moira on top. E chiar. Mamă, 31 de eliminări. Hey man, I know from last fight, for this. Good job. So he 1 minute only. Yes. Huge.
Hold no it, hold profile, hold profile. Heroes never die. Our enemy's defeat is at hand. Sombra behind, watch out. Nice, nice. It's on. It's on if. Walk it off. Gata, am câștigat, i-am rupt ăștia. 3-0, ești nebun. Băi. Nice, nice team. Good job, guys. Go next all, guys. Play of the game. A? Da mai mult. Cât am? 1000? Oh, am luat 50 de puncte, ești nebun? Ranchez repede, văd. Mamă, ce mi-a rupt, mi-a zis să iau beașă, mi-a rupt în gură. Ia mai să încercăm ea. Dar cât e ceasul? Iar stați o grămadă? A, nu merge. A? Și poți să alegi ceva, Andrei? Poți să alegi suport, nu? Eu că da. Și ready. Ia. Ba da, uite și Darius. Darius e tank. Merge, băi, ciobonane. Forță! 480. Bă, alții au și mai mult, Alex. Deci, pot să ajung la level 500 bronz și pe urmă o iau de la level... Trec la silver. Ajungi 500 silver, treci la gold, 500 gold. Și unii au 500 diamond, deci al 4-lea, adică 2000, level 2000 au unii. Unii au 2000 și eu am 400, deci se poate și mai mult. Să fii și mai tryharder. Nu mai îmi las barba să crească. No, sunt care au jucat tot timpul. Eu am făcut levelul ăsta în... Am jucat vreo 2 ani de zile fără întrerupere. Dacă jucam până acum fără întrerupere, ajungeam și eu, cred că, la gold. Nu cred că ajungeam diamond, dar gold, adică level 1500. Poate. Transpirați, da, ca în Fortnite. Motancu, ce faci, frate? Motancu, nu mai joc, joc un singur meci cu Andrei și cu Darius, că m-a disperat să joc cu el. Dar vreau să joc la solo, că e greu să ranchez în grup. Bine, Motancule. Sau poate mai jos, să vedem. Poate dau unul și cu tine, Motancu. Ai zis că joci Mercy, nu? Nu, Motancu, joacă Mercy. Forță. Dami, sal, frate. E bine suport, vedem. Overwatch cu abonații, da, frate, știi cât joacă Overwatch.
Fulger. Sunt live acum. Cine vrea intră. Uite ce reclamă direct. Nici nu zici salut, Fulger. Te doare mintea cu voi, frate. Nu mă deranjează că faci reclamă, dar mai întâi zi salut și tu. Am gold weapon. Brav, frate. Ba, o să joc și cu Bogdan un match. Un match de fiecare și pe urmă la sum vă băgați direct. Ați înțeles că ei... Nu mai stați ca aseară până la 2. La 11, Nani. Nani! Prepare for battle. Select your hero. Ia un Reinhardt ca să-i rupe în gură Darius. Dacă știi cu el, dacă nu, ia ce-ți place. Roadhog, Reinhardt, Zarya. Hello. Hei. Roadhog, Zarya sau Reinhardt sunt strong. Nu lua de la Diva de umplutură. Ne trebuie un tank, un main tank ca lumea. Ce spui, Stefan? Reinhardt Orisa? Ce facem noi? Defense sau push? Ce avem Andrei aici? Reinhardt. Reinhardt, cum am zis? Roadhog or get Reinhardt. Hai să-i rupe. Hai să-i rupem în gură. O dracu de turbat. Help, heal. Să moară. Hai că m-a luat. Ce heal are? Ana și... Ok. Andrei! Dar de ce nu joci Mercy? E la fel, mă, că dai rest de mai multe ori pe unul singur. Dai OP rău. Ok. Hai că am ultimata. Cred că aici e bună fara, frate, să dai de la distanță. Hai că mi-au fara dacă nu merge. Și rezolvăm. Heal, cineva! Hai, frate! Ana, nu nimerește heal-ul, frate, până îmi trage el shot-uri de alea cu heal, mă face ăștia varză. Să iau pe Fara, unde-i Fara? Unde-i, frate? A luat-o? A luat Liza Fara, am înțeles. Ce... Hai, du-te aici. E ciudată rău harta asta oricum e. Nu-mi place de niciodată. Hai că-mi fac piciorul în el de... Bine că a luat-o Liza pe Fara. Ca să joace.
De-aia, frate, nu joc în party, că e, joacă și alte, întâlnim alte partiuri și spă tryhard. Sunt toți 3 team și ne rupe în gură. Ca să înțelegeți de ce joc solo, Darius. Că jucăm cu oameni solo și altfel. Joci echipă, joci contra altor echipe, de 3 ca și noi. Și ne batem ca nebuni aici. Da, cine se înțeleagă? Cel mai ușor ranchezi solo, că întâlnești, dacă ești bun, joci solo și întâlnești alți player solo și ranchezi ușor. Dacă întâlnești echipe, te-ai dat drept. Ce faci, șobolan? Ce faci, purcelule? Heal, niște heal aici. Hai că am luat obiectivul, așa. Oh, play of the game, gata. Gata, play of the game e ăla. Quadruplu kill. 4 kill-uri. Porcelule, vino încoace, porcule. Păi nu-i porcelul, Rothog? Wow. Cap în gură direct le-am dat. Ala ei. Joker, salut Joker. Zeuleț. Sunt același om și fără barbă. Sunt chiar mai bine, sunt mai tânăr și mai neliniștit. Mulțumesc, Marius Pancu, Forțichi. Haide, șarpili!
Purcelule, preferatul meu ești. S-a aruncat jos nebunul. Ți-mi place să-l bat pe purcel. Hai mă duc peste purcel acum. Ce faci, purcel, grasule? Aha, ce-ai făcut, Fara? Nu mai aveai gaz în butelie? Că nu are decât un pic și pe urmă. Mi-a făcut-o purcelul. Mi-a dat cap în gură, porcul, ești nebun. Mi-a întrerupt și ultimatumul. Ce purcel? Ah. Haide. Ah, ne-a luat punctul, ești nebun. Ne-a luat. Trebuie să-l omor pe purcel. Să-i las fără tank. Purcel. Roadhog e un purcel. O, trecu. Opa. E purcelul supărat. Vine prietenul meu, purcelul, ia. Heal. Purcelule, hai. Unde fugi? Unde fugi, grasule? Unde fugi, grasule? Tot l-am făcut pe grasul, l-am urmărit până în bază la el. Ah, a venit măcria cu șobolare. Hai că luăm punctul, mergeți pe punct, mergeți pe punct. Așa. Victory. GG. Good job. A, n-am luat eu, cum, frate? Lol, am crezut că e tu, Stefan. Credeam că e și eu cu quadral. Good job, guys. Da, au fost fine kill streak-ul. Mai jucăm așa sau jos solo acum? Solo, nebunule care ești nebun. Ok, mult noroc. Mersi. Stai așa un pic. Stai. Hai, intră tu, Bogdan. A? Ce? Hai, băi, intră. Joacă-ți pe contul lui Andrei. Are aceleași setări? Hai, intră, dar lasă-l pe ăla. Ca să nu mai schimbe. Mai stai un match, Darius. A plecat. Păi de ce n-ai intrat până acum, tancule, nebunule care ești?
A, ești în joc? Păi și dă-mi un friend request. Cred că l-am în descriere. Stai un pic. Uite, ți l-am dat pe chat aici. Nu știu dacă l-am în descriere, ia să văd. Hai că l-am pus în descriere acolo să fie. Hai că o să joc cu Motan cu Darius. Și joci tu tank, Bogdane? Să joacă Motan cu mă. Bagă tu tank. Mamă, deja 1623. Bă, ce repede ranchez. 120 de puncte am rancat în 2 meciuri. Interesant. Îmi place la icoana de la numele tău. Motancule. Eu mi-am pus-o pe aia cu sezonul 1 ca să vadă lumea că joc din sezonul 1, gen. Da, aș vrea icoana aia cu Reinhardt Gold. Ah, uite-o aici. Nu am încă. Oh, e genială asta. E mișto asta. Da, e blană. O să meargă bine. I'm trying to learn Ana. Please, baby chef. Yeah, no problem. Have fun. Thanks.
Ce meciuri frumoase am avut după meciul ăla, mami? Da, ce buni sunt de vrea să strice starea, nu? Îi dai mut și gata. Nu mai... Restul le-am avut blană, l-am câștigat pe toate până acum. Dar l-am închis repede, în 2 meciuri, 120 de puncte. Adică în 4 meciuri ajung silver, gold, pardon. Silver, cred, și pe urmă gold. Hai, crede-mă. Vezi, am mers bine cu skin-ul care ai zis că îți place ție. Da, de-aia l-am luat, că a zis tu că îți place. Că cu ăla alt am avut ghinion, m-am... Da, e frumos, Marek. Unde mai fugi, Moira? Unde mai fugi? Personne n'échappe à mon regard. Ah, frate. Vreau să mă plasez să le dau un mega ultimat acum. Mamă, avem 3 ultimate. Oh, mersi. Oh. This is not the end. Mamă, dacă nu i-am disperat, ești nebun.
Mamă, ce i-am rupt. Asta Motancu pe mine cu increase damage, am disperat. Well done. Good job, guys. Motancu e mercy, a stat pe mine cu increase damage. Când îmi dă daia albastră, e increase damage. Când îmi dă galbenă, e heal. Și mi-a mărit damage-ul. A stat cu mine mai mult. Black Shadow, salut, frate! Arcade sau Quick? Nu neapărat, păi mă câștig toate meciurile la Ranked, de ce să joc Quick? Shigo. Îi bat aici de la Cia. Cristiano Ancea, ce faci, frate? Păi bagă-te pe game, nebunule care ești. Eu uite, ești singur. Bagă-te pe canalul celălalt cu echipa. Stai așa. Dă-i pe P și mută-te. Oricum. Alrighty. Gata. Te aud. Ia, e bună și măsia asta sau? Da, ai stat pe mine cu damage-ul ăla increase de i-am rupt în gură. Am jucat jocul ăsta, dar m-am rupt în două. Good job, guys, nice. Doar să nu te bagi prea deep în ei, că nu se poți să fac cava dacă te bagi tare în joc. Behind us, behind. Mai poți să de acolo? Da. Mă bag acolo doar dacă am shift-ul ca să pot să plec. Nu, dar nu poți să iei doar de tare și poți dacă te bagi. Da, am tras până aici, pe el. Mamă, încă bonești, mă. Ia uite, băi! Vezi că aici e că o să fie nasulă de tot că ne despărțim și ne omoară pe lumea. Harta asta e bună rău pentru Bastion. Dacă trec de punctul ăsta, o să luăm Bastion. Fii atent, mă gândeam, ia-ți fara. După cum zic eu, pot să câștigăm. Aici nu e bun. Nu, dacă ajungem înăuntru acolo, iau Bastion și nu mai trece nimeni. They're coming here through the side, I think. E greu să joci acum la defensiv cu ăsta. Uite, stai pe Bastion. Da, n-am cum să mă computează foarte tare Moira cu... Aia, cu turetele ei. Dar să reușim să facem aici defense, să nu ne intre cu payload. Stai pe Bastion și mă descurc cu fara. Reaper, Reaper. Dar el stă și foarte prost aici, unde l-am pus noi.
Hai că e rup. Ai ceva ultima de plan? Sau să mă bag eu pe final? Alright. Nu cred că ne mai poate intra acum. Nu ne mai intră acum. S-a venit shield-ul cu bestia mea. We are being flanked. Dacă poți tu să ai grijă de... Flanked by troops though. Cum îi zice, de-ăsta de... De ripă ăla când faci un edit. Reaper behind, watch out. Orisa behind. And Reaper too. Orisa low. Încearcă să te bagi tare în ei. Hai că se poate, mai avem puțin. O să încerc să-i mai halase și eu cu pistolul. Mamă, nu știu unde s-a... Am vrut să dea pe mine, nu ești. Ce ai, că m-a luat Heal, pe heal. mine. Eu am văzut că era lângă noi, dar n-am avut timp de reacție să facă cineva ca să se scap de acolo. Dar las că vin acum pe tine. Nu-mi dai pe editorul ăla. Joacă bine, fraieră. Mercy low. Gata, am fost eu pe aia, Mercy. They're coming from the side again. Da, am murit bottom. N-are nimic. We are beat again. I-am luat pe la spate, lol. Dați-vă pe favor. I-am luat pe la spate. Încearcă să zbor, să mă duci cu mine în aer cu tine. Așa. Că n-am cum să stau. O, i-am luat pe la spate cu ultima ta pe 2 și pe urmă încă unul. Gata. Pot, te-am zis că dacă zici cu mine, pot. Good job, guys.
Oricum mersi de joc. Forțini! Ai jucat super. Eu tenis că am jucat, jucam înainte foarte mult, dar m-am lăsat din cauza că nu mai aveam cine să joc. Am jucat vreo 2 ani la rând. Am jucat de când ai spus beta, dar m-am lăsat să joc. Și n-am avut cine să joc 2 și din cauza că n-am avut cu cine m-am lăsat și m-am apucat de alte jocuri, gen LOL, ce mai jucam eu. Hai că am ieșit atunci, te las să joci. Forțini? Mersi de joc. Hai că am făcut și level. Ce am bătut? I-am spart. Ce faci, Bogdane? Bogdan sau Andrei, care? Hai, mergeți și voi, tati, că nu vreau să mai stați iar mult. E 11, hai să facem... Rupe motancul cu Marsi, bravo frate. Forțini. Chiar forță. Chiar forță, forță. Băi, cred că o să ies un pic să rămână live-ul ăsta cu Overwatch și o să intru și cu Arena Fortnite. Revin în 2-3 minute să schimb thumbnail-ul și alea și intru Fortnite. E păcat de win-urile astea să joc acum când nu mai, știi? Nu mai am chef. Să fie numai win-uri așa. Doar primul match a fost, n-a fost lose, dar restul win-uri tot. Forță. Hai că revin imediat în 2-3 minute cu Fortnite. Forță, frate! Peace out!